mai avem 3 clienți. Da, ciao. Vorba despre Money Sense, ia uite, e un program de educație financiară pentru elevii de liceu. Tu la liceu? Da, da. Ce clasă ești? A noua. Oh, super, ia un pliant de aici, uite. Și hai să te explic. Uite aici e versul. Aici sunt avantaje, o experiență educativă. Foarte, foarte fain. Da? Oh, super. Și fii atent de aici. Uite, îți faci acum o poză. Pune o poză, zâmbește. Hai, Money Sense. Și intre pe site-ul ăsta, uite, pe site-ul nostru moneysense.uv.ro și aici găsești poze cu tine dacă vrei. Și tu de ce ești îmbrăcat așa? El e mascotul. Eu sunt mascota. Dă-i un nume la mascot, da. Hai, dă-ne un nume. Dă-i un nume, mascotul, el e mascotul. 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 Până am primit piatră, Răzvan cartonatul, George, uite, are față de George. Un pic așa. Zi tu, zi. Hai, dă-ne și tu nume. Dă-i un roboțel. Yeah, Ești mă, roboțel. Money Sense și roboțelul, ia. Da, bine, hai să participi neapărat anul viitor la Money Sense. Ciao.